Acest material a fost realizat în cadrul proiectului Erasmus+ e-Classes. Pagini web în Word în 6 pași simpli. Primul pas este lansarea în execuție a aplicației. Eu voi folosi aplicația Microsoft Office Word 2019, dar lucrurile sunt asemănătoare începând cu aplicația Microsoft Word 2007. Pentru acest lucru, apăsați butonul Căutare, în casetă tastați cuvântul Word, după care apăsați tasta Enter. Din fereastra deschisă, alegeți opțiunea Document necompletat și începând cu acest moment, puteți folosi aplicația Microsoft Word pentru a realiza pagini web. Următorul pas este salvarea documentului ca pagină web. După ce ați introdus textul, aceasta este o pagină web, de exemplu, puteți să-l prelucrați, să-l formatați, modificați fontul, modificați dimensiunea, culoarea, iar pentru a salva documentul ca pagină web, din fila Fișier, alegeți opțiunea Salvare ca. În fereastra deschisă, selectați Răsfoire. Eu voi alege să salvez acest document pe desktop, în folderul Pagini web în Word. În caseta Salvare cu tipul, alegeți opțiunea Pagină web, iar în caseta Nume fișier, scrieți numele fișierului. Eu îl voi numi Pagina 1, Pag 1. Dacă doriți să modificați titlul paginii, apăsați butonul Modificare titlu, iar în fereastra de dialog deschisă, tastați noul titlu al paginii, prima pagină web. Apăsați butonul OK și apoi butonul Salvare. Vedeți deja că lățimea paginii s-a mărit, deoarece suntem în modul de vizualizare aspect pagină web. Haideți să vedem și care este rezultatul. Deschidem folderul Pagini web în Word, vedem că apare fișierul pagina1.html cu folderul lui corespunzător. Deschidem fișierul Pagina web și observăm că este deschis deja cu un browser de internet, Microsoft Edge. Deci am realizat prima pagină web cu ajutorul aplicației Microsoft Office Word. Următorul pas este realizarea template-ului sau a șablonului. Pentru ca informația să fie mai bine structurată, o voi organiza într-un tabel. Pentru asta, din fila Inserare, grupul Tabele, opțiunea Tabel, aleg un tabel cu o coloană și 3 linii. Din fila Aspect, potrivire automată, aleg să potrivesc automat lățimea coloanelor, astfel încât să ocupe toată zona de lucru. În prima linie voi insera o imagine din fila Inserare, opțiunea Imagini. Imaginea am salvat-o de pe internet, în folderul Pagini web creat anterior. Perfect. Imaginea este un picuț cam mare. Cred că o înălțime de 7 și o lățime de 35 de cm este suficientă. O vom alinia la centru și o vom centra în celulă, aplicând o spațiere înainte și după de 4 puncte. În cea de-a doua linie a tabelului vom scrie cele 6 pagini pe care urmează să le creăm. Prima pagină, pagina principală Home, Google Chrome, Microsoft Edge, Mozilla, Firefox, Opera, Safari și acestea sunt cele 5 browsere pe care urmează să le prezentăm. Din fila Pornire modificăm dimensiunea 20-22, modificăm fontul, nu sunt anumite reguli, alegeți ceea ce vă place, ceea ce doriți, astfel încât să arate cât mai bine site-ul pe care îl creați. Și aici vom alege să modificăm spațierea înainte și după paragraf, pentru ca informația să fie centrată. Următorul pas ar fi să ascundem bordurile, fără borduri, da? Pentru a nu fi vizibil acel tabel pe care l-am introdus doar pentru a ne organiza informația cât mai bine. Dacă doriți să aplicați o pată de culoare din fila Proiectare, grupul fundal Pagină, alegeți culoare pagină și alegeți o nuanță care considerați că este
potrivită pentru pagina voastră web, mai deschisă, mai închisă și cam asta a fost tot. Partea aceasta de început se va găsi în fiecare pagină web, iar modificările le vom face în cea de-a treia linie a tabelului, adăugând text pentru pagina Home și pentru cele 5 browsere pe care le vom prezenta. Următorul pas este crearea linkurilor sau a legăturilor. Ați văzut că nu este deloc greu să creezi o pagină web în Word. Eu am creat deja pagina index, pagina cu informații despre Google Chrome, Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Opera și Safari. Da? Deci am creat cele 5 pagini web pentru cele 5 browsere și pagina Home. Întrebarea acum este cum putem să realizăm un site, adică cum putem lega între ele cele 5-6 pagini web pe care noi le-am creat deja. Pentru pagina Home, de exemplu, din fila Inserare, alegem din grupul Linkuri opțiunea Link. În fereastra de dialog deschisă, selectăm fișierul care dorim să ne fie deschis. Vedeți că deja am folderul pagini web care se găsește în desktop, da? Desktop pagini web în Word și vreau să-mi deschidă pagina Home, da? Pentru că am selectat textul Home, deci adică pagina index, pagina principală. OK, în momentul în care am apăsat butonul OK, textul este subliniat și scris cu albastru, deci deja este un link. În mod absolut asemănător, procedăm și pentru cele 5 browsere, fila Inserare, grupul Linkuri, opțiunea Link și de data aceasta vreau să-mi deschidă pagina Google Chrome, OK, Microsoft Edge, fila Inserare, Link și alegem pagina Microsoft Edge, da? Absolut asemănător, identic, vom proceda și pentru celelalte browsere. Un picuț va trebui să fim atenți, să selectăm pagina care trebuie, Opera, da? Opera HTML, nu Opera până în G, nu vrem să ne deschidă imaginea și, în ultimul rând, Safari, Link și vom alege pagina web safari.html. OK, salvăm, Ctrl-S sau din fila fișier opțiunea salvare și să vedem ce am făcut. Minimalizăm paginile. În folderul pagini web, pagina principală index, deja vedem că apar hyperlink-urile pe care le-am creat. Google Chrome, aici nu avem hyperlink-uri pentru că nu am lucrat. Da? Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Opera și Safari. Acum, dacă doriți ca linkurile să fie prezente și în celelalte pagini, fie aplicați pe textul introdus hyperlink, legături, sau dacă nu, copiați linia și o lipiți și în celelalte pagini. Ctrl-V pentru lipire, Ctrl-C pentru copiere, deci după ce am selectat o dată, informația copiată se află în clipboard, în memoria clipboard și este suficient să folosim doar combinația de taste Ctrl-V pentru a lipi informația copiată. Și în ultima pagină web, Ctrl-V. Nu uitați să salvați, Ctrl-S, X, închidem toate fișierele, Ctrl-S sau butonul salvare sau din fila fișier, opțiunea salvare. Oricare metodă doriți să o folosiți este cu același rezultat. Dacă deschidem pagina principală index și accesăm Microsoft Edge, vom observa de data aceasta că și în această pagină de internet apar hyperlink-urile și astfel din orice pagină pot să am acces la oricare altă pagină a site-ului pe care l-am creat. Următorul pas este editarea paginilor web.
A greși e omenește, da? Există posibilitatea să greșim ceva într-o pagină web. Ce putem face? Putem remedia, putem rezolva acea greșeală sau trebuie să creăm din nou pagina de la capăt? Sub nicio formă nu vom crea pagina din nou, de la zero. Click dreapta pe fișierul pe care dorim să-l modificăm, Open with, alegem aplicația Microsoft Word, aplicație cu ajutorul căreia am realizat toate paginile până acum. Presupunem că în navigator internet vrem să scriem înroșat, Ctrl-B sau pictograma B din grupul font al filei pornire și, de ce nu, am vrea ca pe fiecare, când facem click pe fiecare imagine a browserului web, să ne fie deschisă pagina web cu mai multe informații despre browserul respectiv. Vedeți că este o imagine, da? Toate browserele sunt organizate într-o singură imagine, deci vom face următorul lucru. Din fila inserare, grupul ilustrații, alegem opțiunea formă, voi alege un pătrat, da? Am acoperit deja imaginea. Din fila format, umplere formă, voi alege fără umplere, fără contur. Da? Deja este selectată forma, dar nu este vizibilă. Din fila inserare, grupul linkuri, alegem opțiunea link și vrem să ne deschidă pagina web googlechrome.html. Da? Ok. Ctrl-S pentru a salva fișierul și haideți să vedem dacă modificarea pe care am făcut-o este vizibilă și în browserul de internet sau doar am făcut-o noi. Navigator internet deja apare îngroșat și atunci când fac click pe Google Chrome, deja observ că îmi deschide pagina web cu informații despre browserul Google Chrome. Da? Deci am reușit să și editez o pagină web, deci nu este nicio problemă dacă mai greșim. Ideal este să nu greșim, dar dacă greșim, putem remedia acea greșeală. Ultimul pas este realizarea unei aplicații practice. Pentru a fixa aceste noțiuni, va trebui să realizați, cu ajutorul aplicației Microsoft Word, un site care să îndeplinească următoarele cerințe. Tema, la alegere. Minim 5 pagini web legate între ele, din fiecare pagină web să aveți acces la toate celelalte pagini, minim 3 imagini, fundal diferit de culoare albă pe fiecare pagină, o legătură către un document Word și legături către 2 pagini web care se află pe internet. Mult succes!